Vă salut pe toți și bine ați venit la primul nostru videoclip de pe acest canal. Poate vă întrebați de ce spun nostru, pentru că acest canal este alcătuit din doi oameni, eu și prietenul meu. Veți vedea colecțiile amândurora, compilațiile și ouăle de Revelion. Acest canal este bazat, cum vedeți, pe artificii și petarde și vreau să fiu o comunitate frumoasă. Așa că vreau să vă arăt colecția mea de astăzi, în valoare de vreo 850 de lei. Și hai să trecem la treabă. În primul rând avem aici 4 cutii de Dum Bum noile Piccolo, care sunt cam aceleași, și un pachet de Piccolo Corsar de anul trecut, care e pe jumate gol. Bun, dăm la o parte. Avem aici un Dum Bum Nano, nu știu din ce an. Așa, în continuare avem un pachet de Mini Triangle. Le știți și voi cum arată, numai că astea sunt negre de anul acesta. Cele de anul trecut erau albe. Așa. Astăzi am achiziționat un pachet de Raudo Alba. Cred că 0,25 pe bucată. Bun. Mai departe am mai multe tipuri de petarde aici. Am un FP3 Blue rămas. Am vreo câteva bucăți, mai multe bucăți de FS3 de imediat de 3,5 grame cu flamă, și ăsta și ăsta, și în rest Vampire, Silver Cracker și așa mai departe. Trecem la ceva mai puternic, zic eu. De fapt, mai am o cutie de petarde. Trecem la ceva mai măricel, spun eu. Nu chiar mare, dar pachet de Scream 5S-uri. Am dat câteva la schimb pentru altceva. O să testez și aceste petarde, sper să fie bune. În continuare avem 3 sferturi de pachet de Cobra de 18 grame. Cred că categoria F4 sau F3. Așa, F4. Și la final o bombă mai măricică, Tuno Blue 30 de grame de la Pirotehnica Alberto, 50 de grame, categoria F4, de-abia aștept să o dau. Trecem la artificii. Avem aici o fumigenă portocalie, 15 grame, vârstă 18 ani ca de obicei. Am găsit și o prostie de asta, nu știu ce e, că o baterie, cred că șuierătoare. Mi-a plăcut cum arată. Așa, avem în continuare un set de banane. Astea din ce am văzut foarte interesante și astea sunt ok. Astea sunt cele care le știe toată lumea. Bun. Mai am în continuare 1 și 2 laser de ăștia. Din ce văd aici s-a rupt puțin unul, dar cred că e ok. Astea sunt F1 toate, că le puteți folosi tot anul și sunt legale. În continuare avem 11 candele cu 30 de focuri, parcă. 11 pentru că una mi-a rămas de anul trecut. Le știți și voi foarte bine. Bateria Surprise, 19 focuri. Acesta este codul. Calibrul este de 30 de mm. Măricică, chiar măricică. Mai avem o baterie. Bateria Moonlight Shadow. 20 de mm, 100 de focuri. O baterie interesantă din punctul meu de vedere. Cam astea au fost produsele în totalitate. Vreau să vă mulțumesc că ați vizionat și o să vedeți în curând o nouă colecție a prietenului meu, unde veți vedea chiar bombe mari, de la 200 de grame în sus. Așa că fiți pe fază. Salut!